să întorc eu aici, că noi întoarce. Lasă-mă puțin. Aia, lasă-mă. Uite aici sus. Uite, George, acum bagă-vă aici. Aha. Deci o să mă și de asta. Da, știu. Da, uite cum a fost. Asta de ce pot să cad oricând la ce e. Ceața cum s-a lăsat. O să se lase ceața, ce o să fie frig. 16 grade. Hai de mine. Dau drumul la el, da pe căldură. Nu mă pe căldură, la 20 de 2 grade. kilometri, Bălea Lac. Deci tot o căbănuță. Căbănuță. Ăștia au lemn, iau de sparge lemn, fac focul. Păi da. Serviciu public Salvamont. Bine, dă-le pe aici. uite. Bâlele cu fi undeva, dar noi ca să-i trecem pe partea aia trebuie să-l traversăm. Dar mie să nu fie închis, căci că e deschis doar 152 de kilometri. Nu fie o privință la ce? Hai mă, dă-i înainte. Hai, lasă cât să... Mă bag peste tine așa. Merge aici. Hai să vedem ce e. Hai, uite mă, să mor. Da. Unde e tunel? Da. Mărguiță. Ia uite, drum fără parapet de siguranță. Și acolo avem tunel, nu? Și acum traversăm prin el muntele. Da. Aha, acum e mai bine, mă. Mamă! Adică intrăm pe munte? Da. Haide. Tata, dă drumul la farul să ne uităm un pic la alea cum bate. Dă-i din 3 încolo. I-ai dat? Nimic. Ia comută pe alea alte jos de tot. Că e aprinsă doar unul de ăsta micuț.